În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Iubiți credincioși, cu mulți ani în urmă am trecut prin mănăstirea Hurezi, prima ctitorie măreațului Constantin Brâncoveanu, iar în biserica bolniții am văzut o frescă din vremea lui Brâncoveanu, care mi-a reținut o atenție pe care n-am uitat-o și pe care am și consemnat-o în una din cărțile mele. Icoana reprezintă un fluviu mare, o apă curgătoare, pe care plutește o corabie. La cârma corabiei se găsește Domnul Iisus Hristos. În față, la proră, Sfinții Apostoli Petru și Pavel. La vâsle, trăgând la rame, Sfinți și cuvioși părinți. În mijlocul corabiei, pe punte, o masă ca un prestol. În jurul Sfintei Mese, arhierei, preoți. În mijlocul Sfintei Mese, chivotul în care se păstrează Sfânta Euharistie. Pe malurile fluviului, mari întemeitori de erezii, cu niște cănci lungi, căutând să agațe corabia și să o abată din drumul ei, dacă se poate să o scufunde. Iar într-un colț, trăgând cu arcul, însuși Mahomet. Să nu uităm că fresca a fost făcută în timpul stăpânirii turcești pe împărățile Olteniei. Iubiții mei, aceasta este biserica lui Iisus Hristos. Istoria omenirii a fost întotdeauna comparată cu o mare, cu un ocean, ale cărui ape pot fi și liniștite, dar cele mai multe ori sunt bântuite de furtuni. Iar sărbătând acest ocean al istoriei, deseori înviforat, plutește corabia Bisericii lui Iisus Hristos. Biserica pe care El a întemeiat-o prin pocurirea Duhului Sfânt, hramul acestei biserici vechi, în ziua cincizecimii, pe care noi o sărbătorim la Rusalii. Biserica lui Hristos este totalitatea creștinilor botezați în numele Sfintei Treimi. Să nu credeți că atunci când se vorbește de biserică, trebuie să înțelegeți doar ierarhii sau ierarhii și preoții. Biserica suntem toți, ierarhi, preoți și credincioși. Noi, arhierei și preoții, avem darul de a sfinți, iar voi care alcătuiți poporului Dumnezeu, sunteți sfințiți prin botez și prin taina mirungerii. De aceea, voi credincioși nu doar asistați la o sfântă liturghie, ci participați. Vreau să faceți deosebirea între aceste două cuvinte. Asiști la o piesă de teatru, dar tu nu ești actor. Asiști la un concert de muzică, dar tu nu ești muzicant. Asiști la o întrecere atletică, dar tu nu ești sportiv. Tu ești în afara fenomenului. Dar participi la o masă, nu doar asiști, pentru că faci parte dintre meseni. Participi la viața de familie, pentru că faci parte din familie. Ei bine, la slujbă se participă, pentru că toți credincioșii fac parte din aceeași familie a lui Iisus Hristos, care se cheamă Biserica. Noi suntem în această corabie a Bisericii, menită să străbată valurile oceanilor, îndreptându-se către Eschaton, către sfârșitul veacurilor, când se va rotunji și se va desăvârși împărăția cerurilor, care se formează prin noi toți, pe măsură ce corabia înaintează pe valurile istoriei. Simbolul văzut al Bisericii Spirituale lui Iisus Hristos este Biserica Locaș de Închinare. Uitați-vă la această biserică, are forma de corabie. Partea dinspre răsărit, spre răsărit în dreaptă, este rotunjită, așa cum este proora oricărei corabii. Partea din spate e dreaptă, nu e rotunjită, pentru că ea nu despică valurile. Cea din față este menită să despice valurile, să le străpungă și să le învingă. Partea principală a bisericii se cheamă naos, cuvânt grecesc care înseamnă navă sau corabie. Uitați-vă sus la târulă, catargul corabiei în frunte cu Sfânta Cruce. În această biserică vin credincioșii ca să se roage împreună cu preotul slujitor. Nu doar să asiste la slujbă, ci să participe la slujbă. De aceea mi-a făcut o imensă plăcere astăzi, iubiții mei,
să constat că pe lângă sau împreună cu tinerii teologi care ne-au dat răspunsuri la Sfânta Liturghie, împreună cu ei au dat și credincioși, bărbați și femei, care știu pe de rost răspunsurile la Sfânta Liturghie. Am fost foarte impresionat și vă laud într-o Dumnezeu și tot Duhul Sfânt. Așa am vrea să fie în toate bisericile noastre, să cânte poporul la oaltă cu cântărețul și să slujească împreună cu preotul. Pentru că credincioșii enoriașii sunt împreună slujitorii ai aceleași liturghii, împreună cu preotul sfințit și sfințitor. Iată de ce, poposind astăzi lângă această biserică străveche de peste 3 secole, suntem pătruși de emoție împreună cu domnul director și cu aspeții săi, pentru faptul că o vedem aici. Poporul nostru se știe s-a născut creștin și s-a format creștinește și omenește în Sfintele Biserici. În Ardeal au prevalat cele de lemn și datorită vitregiei vremurilor, că fiind sub stăpânire străină aproape 1000 de ani, românii, deși erau majoritari, nu aveau voie să construiască biserici de piatră și nici biserici în interiorul cetăților sau orașelor, ci doar la margini. Știți că la orașul Cluj, capitala culturală a Transilvaniei, prima biserică parohială care se construiește în zona centrală a orașului, acum se construiește, începută de 3 ani. Și sperăm să o sfințim în anul viitor. De aceea românii au trebuit să cultive civilizația lemnului și să mă ierte mari arhitecți și mari artiști, dar mie mi se pare că e mai frumoasă și mai caldă. Oștea și brâncuși, care cioplea și în piatră, lucra și în bronz. Dar când punea mâna pe o bucată de lemn, de care trebuia să scoată o operă de artă, simțea că lemnul acela vibrează în mâna lui, că are o inimă care bate. Nu pentru că, așa cum se spune, românul este frate cu codul sau codul frate cu românul. Nu pentru aceasta, ci pentru că materia lemnului este mai mult decât materie, e mai mult decât piatra sau decât metalul. Prin copac se scurge sevă, asemenea sângelui, prin trupul omenesc. Iar seva este viața copacului. Copacul a fost cândva viu. Îmbătrânește, putrezește, moare. Asemenea omul. Dacă este tăiat, tot moare. Dar dacă el devine parte dintr-o biserică, își păstrează sufletul chiar dacă el, lemnul, se usucă. Sufletul este dat de Duhul Sfânt din clipa în care s-a sfințit biserica. Această biserică a fost și ea sfințită acum peste 300 de ani. În ea s-a slujit, în ea au slujit preoți, în ea s-au rugat oameni și au plecat genunchii și au spăsurile, necazurile, în ea s-au vărsat lacrimi, în ea au fost deznădejdi, în ea s-au plecat genunchii, în ea s-au zdrobit sufletele și ea le-a insuflat tuturor speranță și speranță și speranță. Răbdați, răbdați, că până la urmă mântuirea tot vine. Și a venit. Biserica este aceea care ne întărește. Domnul director, profesor Corneliu Bucur, în studiile pe care le-a făcut și prin pagini mai recente pe care le-am citit, vorbește despre opera de artă și adevărat. Această biserică, împreună cu altele, este o operă de artă țărănească. E făcută numai din secure și din bardă. Nici măcar fierăstrăul nu s-a atins de lemnul acesta. Dar prin această sfințire noi privim la ea mai mult decât la o operă de artă. Dacă este, așa cum spunea domnul profesor, dacă este juvaierul coroanei, în sensul că acest muzeu este ca o coroană în care piatra cea mai scumpă este această biserică, trebuie să se știe că începând de astăzi, când am resfințit-o după ce a trecut prin atâtea prenoiri, ea și-a recăpătat sufletul de altădată. Dragii mei, și eu iubesc operele de artă. Hai să vă spun ceva. Prin muzeile noastre, cred că și aici se păstrează și furca de tors. Cum să o să păstrezi? Furca cu care toarce gospodina lână. Ce este o furcă? Este un băț de lemn. În curnasuri, în vârf acolo, de unde se leagă ața cu care se înfășoară caierul de lână. Și maică mi-a torcea tot cu furca în brâu. Dar pe muzeile noastre găsim furci opera de arată.
Băsul acela este înflorat, este întregit, îi se pun niște aripioare și meșterul acela a crestat în lemn frunze, frunzulițe, o cruce, o floare și a făcut din ea o podoabă, o operă de artă. Ce este o cămașă? Este o lacă pe rămâne pe tutur. Dar într-un muzeu ai să găsești o cămașă cu sută coarnici pe la guler, uneori cu mărgele, cu mărgeluțe. Furca a fost făcută de un bărbat, cămașa a fost făcută de o femeie. Eu întotdeauna când mă uit la o furcă de tors, operă de artă, am în față dragostea bărbatului pentru femeia lui, căreia i-a dăruit această furcă de tors. Să fie nu doar o unealtă de lucru și să-i placă ei. Și când văd într-un muzeu o cămașă cu șabace și cu gulerul cusut cu armiciuri, văd în ea dragostea femeii pentru bărbatul ei. În vârful acului a fost sufletul ei. Și în vârful bânceagului de cioplit a fost sufletul bărbatului. Îmi place întotdeauna să nu văd într-un muzeu doar vestigii de artă, să văd rămășițe, oricât ar fi de bine conservate și de frumoase. Îmi place să mă plimb prin istoria vie a celor zise obiecte și să-i văd că trăiesc lângă mine și împreună cu mine cei care l-au făurit, pentru că nu au făcut-o ca simpli meșteșugari, ci oameni care simțeau, care iubeau. Dragii mei, Biserica lui Hristos a fost întotdeauna asemănată cu corabie, așa cum v-am mai spus. Iar noi suntem cei care plutim în ea, pe valurile vieții și ale istoriei, îndreptându-ne, cum spuneam, către Sfântul. Hristos este la cârma acestei corăbii. Pe un vapor se găsea odată o fetiță de vreo 6-7 ani, printre mulți călători de mijlocul oceanului, și deodată s-a stârnit pe mare o furtună cumplită, așa cât vaporul se zgâlția din încheieturile, aproape să se răstoarne, toți pasagerii nebuniți de groază, cu masca morții pe față, și-și pierduseră capul, alergau de colo-colo cu gândul să se salveze. Numai fetița ședea liniștită într-un colțișor, cu păpușa în brațe, și-și pieptăna păpușa, ca de obicei liniștită. Și a spus, tu, fetițo, tu nu vrei să scapi cu viață? Cum adică, a zis ea? Păi tu nu vezi că suntem în primejdie, vaporul s-ar putea să se scufunde. Dar fetița cu ochișorii albaștri, cum poți să scufunde dacă o conduce tăticul? El e capitanul vaporului. Aș vrea ca fiecare să aibă încrederea acestei fetițe cu sufletul curat. Cum o să se scufunde corabia lui Iisus Hristos, dacă la cârmă se găsește El? De aceea Biserica lui Iisus Hristos nu are bărci de salvare. Ea este salvarea. Iar dacă veți vedea că răsară pe lângă ea, mai departe sau mai aproape, niște bărci de salvare, zise de salvare, frumos colorate, și să spună, coborâți din corabia voastră, că s-ar putea să se scufunde, că e bătrână, și zgâlții de încheieturi, veniți la noi, să nu-i credeți. Și să spuneți că acea fetiță, cum o să se scufunde corabia noastră? De la cârmă este Iisus Hristos. Ați văzut într-o biserică pictată? Când te uiți cu fața către altar, sus pe voltă, este pictată Maica Domnului, de obicei, binecuvântând. Și atunci când noi suntem în biserică și se întâmplă omenește vorbind, să ne îndoim de sănătatea bisericii și de puternicia ei și începem să ne temem, ne uităm la Maica Domnului și ne spunem, fiți liniștiți, cum o să se scufunde corabia dacă la cârma ei este Fiul meu, cel de pe Sfântul Prestor, în Sfânta Euharistie, în trupul și sângele lui? Aveți încredere în cărmaciul Iisus Hristos și în corabia bisericii condusă de El. Și nu vă clătinați în credința, în iubirea și în speranțele voastre.
călătorim prin istorie, întinerim prin istorie, ne regenerăm prin istorie. Istoria nu reprezintă trecutul nostru așa cum suntem obișnuiți să credem, ci un prezent continuu, dacă suntem conștienți de el și știm să-l purtăm încorporat în fiecare dintre noi. Călătorim la oaltă cu strămoșii noștri și astăzi când i-am pomenit pe ctitorii, pe meșterii și pe slujitorii preoți care au slujit pe mine peste 300 de ani în această biserică, am simțit că suntem împreună cu ei și ei au devenit contemporani cu noi. Timpul se condensează și încetează să mai fie timp, pentru că începe inserția în veșnicie, iar aceasta nu se poate face decât prin credință, prin iubire și prin speranță. Eu vreau să mulțumesc domnului director care m-a invitat cu insistență să vă spun drept. Am ezitat mult pentru că am o vârstă și pe de altă parte mâine am slujbă mare la hramul, la Mănăstirea Nicula. Și am spus, e cam mult pentru mine să viu și să fac într-o singură zi drumul pe care îl fac de obicei până la București. Și totuși a insistat atât de mult, am obținut și binecuvântarea și delegația în al Preasfințitului Antonie, pentru că am împreună cu Preasfințitul Visarion să oficiez sfințirea acestei biserici. Eu vreau să vă mulțumesc pentru bucuria pe care mi-ați făcut-o astăzi, pentru că o asemenea bucurie copleșește oboseala și o face nesemnificativă. Să le mulțumesc meșterilor care au demontat această biserică, care bătrânise acolo unde era ea. Este aici și preotul din Dretea, aici este și cu Enoriaș la el. Așa se întâmplă când o biserică îmbătrânește, este și de lemn, începe să putrezească acoperișul. Îmi spunea Părintele Bodea, care se găsește în soborul de preoți și care a slujit în ea vreme de 22 de ani. Acum este preot într-o altă parohie, la Fundătura. Și spunea că acoperișul de șiță, când s-a deteriorat, s-a putrezit de tot, îl mâncau ciorile. Îl ciugreau ciorile și cădea apa în biserică și atunci n-a avut încotro și a acoperit-o cu tablă. Vai de mine, părinte, dar nu se poate un sacrilegiu asemenea bijuterie să o oferești cu tablă. N-am avut încotro ca să nu plouă, pentru că nu aveam bani să angajăm meșteri și să facem șiță. Iată că de acum este restaurată cu șiță, cu șindrila adevărată și dată așa cum trebuie să fie și ea ca și noi, întinerită și care își trăiește încă o dată începuturile. Așa că vă mulțumesc încă o dată, domnule director, mulțumesc ostenitorilor și binecuvintez, vă mulțumesc dumneavoastră care v-ați ostenit, că știu că veți merge mâine cei mai mulți la hamuri de biserici. Și mai presus de toate să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru bucuria pe care ne-a hrăzit-o astăzi.